Ok, sună bine. Și asta era 100. V-am arătat într-un clip anterior primul meu contact cu ecosistemul de la Sonos. Sunt în continuare surprins de cât de bine și de tare și de clar se aude o boxă așa mică cum este chestia aia. Dar astăzi vreau să vă arăt ceva și mai tare. Vreau să vă arăt poate cea mai tare chestie pe care o vinde în momentul ăsta Sonos, acest Arc Ultra. Am avut șansa să testez în ultimele săptămâni și versiunea anterioară de soundbar cu Dolby Atmos pentru o experiență de cinematograf la tine acasă și deși sună marketing, cei de la Sonos se mișcă foarte bine pe zona asta. Hai să-i facem repede unboxing, să legăm la televizor și să vă conving că eu cred că merită într-o sufragerie obișnuită să nu îți bați capul cu foarte multe cifre și foarte multe chestii tehnice dacă doar vrei să asculți muzică bună și sau asculți filmele așa cum trebuie. La momentul review-ului meu, acesta este, cred eu, și cel mai scump produs de la Sonos, Arc Ultra. Și asta, pentru că nu e doar o boxă. Aici sunt 9.1.4 incinte, teoretic. Îmi place în continuare chestia asta de cât de ușor este să deschizi cutia. Minimum de plastic, aproape deloc. Mi se pare mie e un pic mai mică, un pic mai ușoară decât Arc, deși are mai multă tehnologie. După 5 ani de când vinde varianta Arc, în octombrie 2024 Sonos a lansat chestia asta. Este o bijuterie din punct de vedere tehnologic și rezolvă câteva chestii care trebuiau reparate, să zicem așa, pe Sonos Arc. Aia nu avea Bluetooth. Asta are și Bluetooth pe lângă partea de multiroom, dar asta are mult mai multe incinte acustice. O să îți băgăm noi aici așa de la montaj ca să vezi niște chestii, câte difuzoare sunt și Sonos susține că asta poate să funcționeze într-o sufragerie obișnuită, micuță, medie, chiar și fără subwoofer, deși eu am aici ca să o testez. Hai să o legăm la televizor, foarte simplu, și ne lămurim imediat. În cutie avem cablu HDMI și alimentator. Până când o mufăm, aici am conectorul HDMI, care este cu eARC, adică va primi și sunete de la televizor, nu doar o să-i trimită și invers dacă este nevoie. Aici am butonul de conectare manuală pe Bluetooth, o să pot să o fac și din aplicație, conectorul pentru rețea, dacă ai conexiune de dată, dar știe și Wi-Fi, și aici poți să inactivezi dacă vrei microfonul, dacă nu vrei să-i dai comenzi vocale prin sistemul de la Sonos. Iar aici este alimentatorul de rețea. Aici am butoane tactile pentru a da pauză înainte-înapoi, a schimba volumul și pentru comenzile vocale și cam atât. Vestea bună este că dacă ai deja un Sonos Arc, o să se prindă, sistemul ăsta de fixare este similar, poate fi folosit foarte ușor și am găsit, spre exemplu, că mă gândeam să pun fix aici sub televizor, să prind direct pe perete. Există pe internet o grămadă de variante prin care poți să suspenzi acest soundbar de 6 kg, aproape pe orice fel de suport. Dacă nu vrei să-l așezi pe o comodă, poți să-l fixezi sub televizor, unde este și locul recomandat, pe care ți-l recomand și eu. Hai să îi dăm curent. Add Speaker or Component, clipește cu verde, a văzut Arc Ultra, îi dau Add. Am deja aplicația, v-am arătat în episodul trecut cât de ușor este să-ți inițializezi toate device-urile. Ce-mi place chestia asta, pe iPhone merge cel mai bine. În loc să te mai întreb pe tine, efectiv vorbesc prin sunet soundbar-ul cu telefonul și știu că cele două s-au conectat între ele. Acum soundbar-ul va fi legat la Wi-Fi-ul din casă, aplicația știe Wi-Fi-ul, am mai legat și alte device-uri, nu trebuie să mai intru eu să fac absolut nimic. Doar o singură dată am apăsat pe adăugarea soundbar-ului și mai am un pic și e gata de utilizare. Bun, gata, a fost adăugată. Între timp mi-a fost adăugată și în contul online de pe Sonos, nu trebuie să fac eu absolut nimic, mai aleg doar unde să fie. Hai să zicem că este în living room. Îmi cere un update
Și partea cea mai tare este la toate device-urile de la Sonos acest True Play Tuning. E o chestie pe care am văzut-o și pe Era 300, o boxă care îmi place foarte tare și care funcționează bine împreună cu soundbar-ul, deși nu trebuie neapărat. Aici mai arată câteva chestii pe care știe să le facă. Partea de faptul că pot să folosesc AirPlay, pot să dau dintr-un iPhone, acolo funcționează cel mai bine. Poți să-mi pun o alarmă, să te trezești cu muzică sau cu un post de radio, să grupezi pe camere, poți da diferite surse și așa mai departe, poți să adaugi la favorite și poți pur și simplu, dacă ai dat play pe o boxă, vii pe oricare altă boxă din casă, ți-ai apăsat pe play și începe să cânte. Durează așadar, în momentul ăsta să mai dureze vreo 2-3 minute update-ul de firmware și apoi să ne uităm la film. Am văzut review-uri, m-am documentat înainte de filmarea asta și sunt oameni care se plângeau de faptul că aplicația n-ar merge bine. Pe iPhone merge blană. Pe Android mai sunt chestii. Acum vom face True Play, exact ce ziceam. Ce s-a întâmplat acum? Am avut o mostră de Dolby Atmos, având un soundbar care este capabil de sunet spațial, trebuie să-și dea seama cam cum arată camera. Și sunetele pe care le-ați auzit au fost ascultate de telefon ca să calculeze întârzierea sau ecoul. Eu sunt în așteptarea lui Godot, în așteptarea mobilei în această sufragerie și până când vine restul de mobilă și draperii și alte lucruri, am un pic de eco. Ce mi se pare mie foarte tare este că eu mi-am creat așa un fel de cuibar aici, cu canapeaua asta, nu am foarte multe zone de absorție, ar să mai apară un covor aici, niște draperii, lucruri de genul ăsta. Surpriza a fost însă pe Sonos Arc că se auzea bine. Acum sunt tare curios dacă se aude și mai bine cu acest Arc Ultra, care încă o dată este capabil să ruleze și muzică și filme în Dolby Atmos și cică ar reuși să facă vocile să se audă mai clar, cu un pic de AI, mai ales când asculți noaptea știri sau o emisiune sau un talk show și știi că atunci când dai încet nu mai înțelegi ce zic ea la televizor. E bine, boxele frontale de aici, incintele, speakerele frontale de pe Arc Ultra, cică ar fi optimizate pentru chestia asta. Dar eu l-am adus aici ca să ne uităm la ceva de pe Netflix. Te-a prins, a? E cam tare. Vino acolo. Te așteptai să se audă așa de tare? Și de acolo nu. Cred că dacă stai în fața lui. E piele de găină. Da, e mișto. E blană. E mișto. E cam tare. E doar el conectat acum, nu? Doar soundbar-ul. Îți vine să crezi? Da, e tare rău. Are 4 woofere care sunt mai mult decât suficiente pentru sufragerie de bloc. Și acum o să ne ducem la nivelul următor. Mulțumesc, Vlad. Eu am testat înainte și Sonos Arc, diferența este capitală. Da, aici este bas. Nu este un bas pentru cunoscători foarte rafinați, dar dacă nu știi că nu deranjezi pe nimeni de jur împrejur și dai tare, e experiență de sală de cinema? Băi, e experiență de Ultra, de IMAX, de ce vrei tu. Dacă ai o sursă bună, de calitate, dacă te uiți, spre exemplu, la ceva de pe Amazon Prime sau Netflix de calitate, ceva mii de lucrat, Love, Death and Robots este
cea mai tare chestie de pe Netflix, pe care puțină lume a văzut-o. Acum, am lămurit partea de soundbar. Din momentul ăsta pot să-i dau muzică, se va auzi bine, sunt convins de chestia asta. Ce-mi place este încă o dată că pot să o leg cu Era 100, cu Move 2 pentru muzică. Dar, pentru partea de multi-room, asta deja știam. Ce-mi doresc eu este să îmbunătățesc și mai mult experiența de home cinema. Vreau să o duc la nivelul următor și pentru asta am nevoie de un pic mai mult bas, deși basul pe care l-am auzit era convingător. Și mai am aici unul și o să le leg împreună și am mai adăugat încă un subwoofer acolo și aș vrea să văd dacă pot să fac geamurile să vibreze un pic. Hai să vedem cum le împerechem, să le facem să meargă împreună. Soundbar-ul este conectat, LED-ul este verde și în momentul ăsta mi-a văzut și Sub-4. De fiecare dată am apăsat doar 2 clicuri la fiecare împerechiere de device. Find the highlighted area on the sub in the next step, ca să apropii telefonul. Ok. Trebuie să apropii aici. Hai să vezi. Vai cât de simplu. Da, și iPhone-ul are NFC și Sonos folosește NFC-ul de pe iPhone pentru a împerechea subwoofer-ul, pentru că el nu poate să facă acel sunet de împerechiere ca soundbar. Acum, subwoofer-ul este legat la aceeași rețea Wi-Fi și fără niciun cablu între soundbar și subwoofer, voi avea un sistem home cinema complet. Între timp și-am făcut update-ul și deja îl văd. Mă întreabă dacă vreau să leg evident cu soundbar-ul. Logic. Am un soundbar și un subwoofer. Și acum Sub-4 o să stea de vorbă cu soundbar-ul și vor face o echipă, sper eu, minunată. Ok. S-a simțit? Da. Se simte mai tare? Vibrează și canapea acum. M-a prins. Și asta este cu un subwoofer. Și poți să mai adaugi. Pentru că Sonos Arc Ultra merge bine solo. Merge excelent, excepțional cu Sub-4. Dar poți să pui 2 Sub-4 sau poți să pui un Sub Mini. După care poți să începi să adaugi tot felul de piese în sistem. Am văzut oameni care și-au creat sisteme, spre exemplu, cu Arc Ultra plus 2 Era 100 ca sateliți. Poți să le combini în foarte multe feluri. Avantajul este însă că dacă începi să cauți un pic și te documentezi, s-ar putea să prinzi în anumite perioade din an, cum este de Black Friday, spre exemplu, un preț mai bun pentru acest soundbar care a plecat de la 999. La momentul review-ului meu i-am găsit și pe la vreo 800 de euro. Dacă coboară sub banii ăștia, eu cred că este un must buy. Din punctul meu de vedere, pentru oricine care nu este tehnic și care își dorește un sunet bun de calitate, o să vă spun sincer, am auzit de la specialiști în audiofilie care au zis, bă, e mai mult decât decent. În banii ăștia n-ai ce să comentezi, pentru că lovește cumva deasupra, adică livrează mai bine decât costă. Da, 800 de euro pentru un soundbar nu este puțin, există variante mai ieftine în piață, dar eu cred că este teritoriul de la care poți să începi să te uiți în sus pentru o experiență Dolby Atmos de cea mai bună calitate. Dar o experiență faină cu Arc Ultra plus Sub-4. Prețurile pentru ele o să le găsești prin link-urile din descriere, pentru că fluctuează un pic de la un moment la altul și nu vreau să vă dau prețurile pe video, astfel încât vă las pe voi să le găsiți. Dar eu cred că este un deal bun pentru oricine vrea să-și upgradeze foarte bine sunetul din living. Tocmai de aceea am mai spus chestia asta și insist. Televizoarele au început să devină din ce în ce mai bune și din ce în ce mai mari, ceea ce este iarăși o chestie foarte bună. Eu am luat televizorul ăsta undeva sub 1700 de euro. Cam atâta mă costă și un soundbar plus un subwoofer. Dar economia pe care am făcut-o, pentru că nu m-am dus după cele mai scumpe televizoare de la cea mai cunoscută marcă, am luat un TCL mini LED foarte bun, aș putea să pun diferența într-un soundbar, pentru că un televizor nu va livra niciodată, chiar dacă scrie Dolby Atmos pe el, așa ceva. Ai nevoie de o sursă de sunet bună lângă televizorul tău și cred că acest Sonos Arc Ultra este aproape imbatabil. Nu este singurul soundbar din piață. O să găsești soundbar-uri de la mulți producători, dar eu cred, din tot ce am testat și chiar am încercat câteva în ultima perioadă, că și pentru mine aș cumpăra așa ceva, pentru că le bate pe toate celelalte
care sunt amplificate. Ăsta este un soundbar care își face propria lui amplificare, are toată conectivitatea la bord, are și aplicație, nu ai nevoie de receiver, nu ai nevoie de preamplificator, nu ai nevoie de fire prin casă și alte asemenea. Efectiv îl bagi în priză, se leagă la Wi-Fi și ai rezolvat tot. Genul acesta de soundbar, da, încă o dată, se mai găsește de la alți producători, ăsta mi se pare cel mai bun. Am zis-o, mi se pare cel mai bun soundbar în prețul ăsta și îl pot recomanda fără niciun fel de reținere. Chiar aștept, apropo, impresii de la cei care folosesc deja Sonos Arc și Arc Ultra. Veniți să ne spuneți voi experiența voastră mai jos la comentarii ca să vadă și ceilalți că, până la urmă, Sonos nu doar că există, nu doar că a introdus conceptul de multi-room, dar chiar este o companie care scoate niște produse foarte bune și partea de software în sfârșit a mai fost rezolvată. Bun, v-am zis despre Arc Ultra, v-am zis despre ecosistem, v-am zis despre subwoofere, mai vedeți și celălalt clip în care v-am arătat Era 100 și Move 2. Dintre toate astea de aici, le-aș cam păstra pe toate, dar perioada mea de testare se încheie aici și s-ar putea cam cele din urmă să mă duc și să vânez o reducere și să îmi completez sistemul de aici cu astfel de soluții. Mi se pare un one-stop shop, o soluție all-in-one excelentă. Dar sunt tare curios încă o dată de impresiile voastre, așadar, dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și pe data viitoare să vă fie numai bine!